Salutare toată lumea! Eu sunt Iulian Cârâ și ăsta e al doilea episod de Clash Royale și filmăm încă o dată cu Dr. Vlog România. Salut! Îmi dai tu ce sau eu? Hai jucăm, îți dau eu. Bine. Stai puțin să nu începi. Nu încep. Ce să nu încep? Să nu încep să joc sau ce? Da. Că trebuie să fac aici. Hai că-ți vedeți. Bine. Hai că intrai și tot în arena a treia. Asta e cu noroc pentru mine. Și o să vedeți un alt episod complet diferit pe canalul lui Doctor. Hai eu! Ce mai zice aici Doctor? Nu, nu. Oh, ce-mi dă dură. Oleo, ce-cea? Nu asta. Nu mă supăr. Nu-mi place asta. Prințe, prisbă, atent, se duce în față și... Nu asta, ce mă enervează. Hai că iau. Și am luat, bine, prin... Cu mini P.E.K.K.A, combinația fatală a mea. Dar ce ai făcut, mă, nene, mă? Ce bine, nu? Nu se poate. Așa ceva. Nu! Sunt mort! Nu, că acum n-ai ce să mai pui. Deja aproape de... Ai, de capul meu ce-mi face asta. Mă duc pe apărare. Oleu, cât trage ăla de mult! Mă duc pe asta, gata. Am făcut apărarea. Indestructibilă. Oleu, câte spui de alea? Stai așa că... Băi, dacă te bat acum eu mor. Adi, mai ești pe fil? Da. Nu. Probă, se mai aude, probă. Da. Probă. Nu. Nu trebuie să faci așa. Da, nu trebuie să faci asta, Doctor. Că te bat. Să fie de ăștia ce-mi bagă cu ăsta. Ce-mi bagă Doctor. Carul legal de cos așa slab. Nu, îl distrug pe ăla. Gata, că mă enervez. Bam. Combinația fatală mini P.E.K.K.A cu prin... Nu asta. Nu sunt mort. Yes!
Greu? Mai facem unul? Hai să mai facem unul. Bine, hai să mă jucăm, dar vezi că la asta mă lăsai. Oh, da, te văzut că te lăsași. Mă băgași. Hai, te rog. Hai că pierdem timp. Stai. Îl bătui pe Doxer Vlog România și o să vă vedeți încă 2 meciuri pe canalul lui. O, ce ne-a făcut Mario. Dar cât de bun naiba să fie și Mario. Că am făcut un meci astăzi cu el și mă bătui rău. Îmi dădu 3-0. Să nu uitați băgați de cu bun. Nu știu. Oleo. Oleo, oleo. Nu-i corect, nu-i corect, nu-i corect. Fira să fie. Nu se mai băga de cu bun, că nu-i corect așa. O, am uitat. Ai golemul, uitai. Uite că am și eu. L-am făcut și eu prințul de 2. Vai de mine ce îmi face asta cu golemul. Să mă gândesc că se împarte în 2. Vai. Vai de mine, nu! Doxer Vlog România. Asta e râsul meu de malefic. De cu bun. Asta e râsul meu malefic. Deci ești pe primul loc acolo, eu sunt pe ultimul și tot te bătui. Cu decul ăla slab. Și ce, eu sunt arena a doua, la începutul arena a doua. Bă, da, Iuli, dă să-ți donezi, cere să-ți donezi. Cerui. Hai, cere acum, mai dă o dată. Nu pot să mai donez. Nu mai pot. Păi și unde ești? Dar sunt, cum adică, eu cred că îmi dă donă cineva. Cineva. Hai, închide episodul. Mama, eu cer să-mi dea la, nu știu, uite, la Elixir Collector. Ai Elixir Collector? Nu. Bine. Cam atât cu episodul de azi. Eu am fost Iulian Cărâm, Doxer Vlog România și pe data viitoare, pa, pa. Doxer, zi, pa. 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 Pa.